Salutare și bine v-am găsit! Astăzi avem la review Mate 10 Pro, flagship-ul Huawei din acest moment. Acestea fiind spuse, haideți să trecem și la unboxing. În cutie avem telefonul. Sub acesta mai găsim două cutii cu accesorii, dintre care putem enumera un cablu de încărcare și transfer date USB tip C, o pereche de căști, un adaptor de la cablu audio jack la USB tip C și un încărcător destul de mare cu o putere de încărcare de până la 5 A. În plus, cei de la Huawei ne-au inclus și o husă de silicon. De asemenea, avem cheița pentru sertarul cartelei SIM și manuale de instrucțiuni. Varianta din fața noastră este un dual SIM și vine pe culoarea Mocha Brown, adică un fel de cafeniu. Telefonul este de asemenea disponibil și în mai multe culori. Pe partea din spate avem sticlă, unde găsim senzorul pentru amprentă și două camere foto, cu stabilizare optică, focalizare cu laser și lentile Leica. Avem o cameră de 20 de megapixeli monocrom și o cameră de 12 megapixeli color, împreună cu un blitz LED cu tonalitate dublă. Pe partea din față avem un ecran de 6 inch cu un panel AMOLED. Deasupra sa avem camera foto secundară cu un senzor de 8 megapixeli, difuzorul pentru apeluri, senzorii pentru luminositate și proximitate, iar sub ecran avem logo-ul Huawei. În partea de jos avem difuzorul, un port USB tip C, două microfoane și două benzi pentru semnal GSM. În partea dreaptă avem butoanele pentru volum și un buton on-off. În partea de sus avem alte două benzi pentru semnalul GSM, un senzor infraroșu și un microfon secundar. Iar în partea din stânga avem sertarul celor două cartele SIM. Ca interfață avem MIUI 8.0, ce activează peste Android 8.0 Oreo. Este o interfață fluidă, simplă, fără prea multe adăugări din partea Huawei. Avem de asemenea câteva aplicații preinstalate de aceștia, precum Instagram, Facebook și suita de aplicații Google, printre care și YouTube. Tot ce am instalat noi peste este Geekbench 4 și Antutu, aplicațiile de benchmark folosite de noi. În Geekbench 4 a scos un scor destul de bun, 1917 puncte în single core și 6799 în multicore, scoruri de top de altfel, iar în Antutu ne-a surprins cu un scor foarte mare, cel mai mare pe care l-am avut până acum, 212.736 de puncte. Camerele foto se descurcă excelent, aplicația celor de la Huawei fiind foarte bine structurată și ne permite să modificăm foarte multe setări. Culorile sunt naturale, contrastul este bun, expunerea este în parametri, iar datorită camerei monocrom de 20 de megapixeli, pozele în lumină slabă ies foarte bine. Ca și specificații avem un panel AMOLED cu o diagonală de 6 inch și o rezoluție de 2160 pe 1080 cu un raport de 2:1 al ecranului. În plus, acesta beneficiază de tehnologie HDR10 ce îi oferă un contrast foarte bun. La interior mai avem un chipset High Silicon Kirin 970 ce încorporează un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,4 GHz, un accelerator grafic Mali G72 MP12, 6 GB memorie RAM și 128 GB spațiu de stocare pe varianta noastră. În plus, telefonul beneficiază de o baterie de 4000 de mAh, ce ne oferă o autonomie foarte bună și rezistență la apă și praf conform certificării IP67. În încheiere, cei de la Huawei s-au întrecut pe sine și ne-au adus un telefon cu un design superb și performanțe de top la orice capitol. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile. Nu uitați să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja, iar noi ne revedem data viitoare. Eu am fost Cătălin și vă doresc o zi excelentă, la revedere!